Bună toată lumea! Astăzi o să vă zic, să vă fac un tutorial cum să puneți o poză, genul să puneți așa o poză. Să fac un tutorial cu chestia asta. Bun, prima dată trebuie să aveți instalat YouTube Studio. Bun, intrați pe YouTube Studio și aici aveți videoclipuri și uitați aici ce veți. Bun, vă duceți la un videoclip și dați pe acest creion și dați pe editează miniatura și alegeți ce edit vrei. De pe selectează și aici schimbă, să arate mai multe. Și cam așa se schimbă. Acesta a fost tutorialul. Bye!